Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi, 17 martie, suntem în satul Belzeni pentru a o sărbători pe doamna Viorica, care împlinește o frumoasă vârstă, surpriză din partea copiilor săi. Haideți cu noi să vedem cum va reacționa. Și bine v-am găsit! O căutăm pe doamna Viorica, sărbătorița zilei. Mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, la mulți ani! Mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani! Doamna Viorica să trăiască, Viorica să trăiască, la mulți ani! Aplauze pentru doamna Viorica! La mulți ani, doamna Viorica, să fii sănătoasă! Noi suntem echipa Livrăm Zâmbete Bacău și cineva care vă iubește din toată inima ne-a trimis la dumneavoastră cu o surpriză. Cine credeți că a fost? Din partea cui venim? Nu știu ce să mai zic, că nu știu, cam odată nu știu nimic, nu știu ce să zic. La Fieti. A fost o surpriză și pentru dumneavoastră să ne vedeți. O să vedeți un pic mai târziu din partea cui venim. Deocamdată vă rugăm să țineți tortul și avem pentru dumneavoastră și un super aranjament. Așa, puteți să țineți și pe el. Așa, și avem și o șampanie să o beți alături de cei dragi astăzi. O să punem aici. Doamna Viorica, pe lângă toate aceste cadouri, să știți că noi mai avem o melodie însoțită de un mesaj și după ce o să le ascultați, o să vă dați seama exact cine ne-a trimis la dumneavoastră în această zi unică și specială. O, mama, poate simți supărarea la copii când mă supără ceva. Inima simte mama mea, nimeni pe lume nu ține mai mult ca mama la tine, caci cuvântul când strici mama îți vindecă orice rană. Am o vorbă de când eram mic, ca mama mea nu e nimic. Orice rană poate vindeca, unde pune mâna ea. Mamă bună, mamă dragă, mai fericit
o vorbă de când eram mic, că mama mea nu e nimic. Orice rană poate vindeca, unde pune mâna ea. Mamă bună, mamă dragă, mai ferit de foc și apă, te lăsa fără mâncare ca să-mi cumperi mie țoale. Doamna Viorica, și avem și un mesaj spus din suflet pentru dumneavoastră, care zice așa: Mamă, în această zi specială pentru noi toți, vrem să-ți zicem că te iubim foarte mult. Îți dorim la mulți ani sănătoși, fericiți și binecuvântați. Să ni te țină Dumnezeu sănătoasă și să trăiești mulți ani de acum înainte. La mulți ani, te iubim foarte mult. Surpriză din partea copiilor, Rahela și Ovidiu. Din partea lor venim astăzi cu mare drag la dumneavoastră. Doamna Viorica, dacă doriți să le transmiteți și dumneavoastră copiilor câteva cuvinte. V-ați emoționat foarte tare. Nu știați că venim, așa este? Nu, mă așteptam de așa ceva. Dar eu totuși îi mulțumesc și Domnul să le binecuvinteze. Vă dorim și noi multă sănătate, fericire, viață lungă și acum o să aprindem lumânările. Și până le aprind, dumneavoastră vă puneți o dorință în gând și apoi suflați în lumânări să se îndeplinească dorința dumneavoastră. Vedeți cum? Asta vă aranjez eu pe voi. Voi ați fost. Puteți sufla, Nele. La mulți ani încă o dată, bucurii, fericire și viață lungă. La mulți ani!